Bine ați venit, frumoșilor! Astăzi facem etalarea pentru luna martie. Să vedem cu ce vine primăvara pentru fiecare dintre noi. Etalarea, după cum știm, este generală. Luați aici doar dacă rezonează ceva cu situația voastră. Dacă nu, lăsați mesajele aici și treceți peste ele, mergeți în altă parte, că nu e neapărat să reușiți să găsiți toți mesaje. Facem crucea celtică. Hai să vedem. Așa sunt cărțile, bineînțeles că vom pune și cărți pentru provocare și surpriză. Și hai să vedem luna martie pentru tauri. Wow, energia ta, ia uite, energia care te reprezintă, dragă taur. Energia puterii personale, energia feminității, energia generozității, energia totalității. Pentru mine împărăteasa reprezintă persoana totală, persoana completă, care știe cine este, știe, își cunoaște valoarea, știe ce merită, nu se vinde pe mai puțin, da? Foarte tare, îmi place ce văd. Situația, soarele, wow, în sfârșit văd lumină multă la tauri, mă bucur să văd asta. Situația pare că este o situație de succes. Luna martie poate fi o lună de succes, poate îți îndeplinești anumite dorințe sau uite, vin către tine lucruri foarte bune, foarte pozitive. Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre voi. Vorbim despre un succes aici, da? Situația aduce succes, da? Sau luna martie vine cu succes. Poate vorbi și despre vindecare, liberare, fericire, da, iubire, de ce nu? Aici vedem 6 de cupe, trecutul este prezent. Wow, 2 de cupe, dragii mei. Pot exista, bineînțeles, două tipuri de interpretări. Putem să vorbim despre iubire sau putem să vorbim despre partea financiară. De ce? Pentru că se vede. Putem să vorbim despre un nou contract de muncă pe care îl semnați unii dintre voi. Poate că așteptați de mult un răspuns și vine răspunsul acum în luna martie sau abia acum în luna martie se semnează cu adevărat acel contract. Da? Din punct de vedere amoros, să zicem așa, poate că este vorba despre, pentru alții dintre voi, bineînțeles, mai ales pentru cei care nu aveți o relație, vorbim despre cineva din trecutul tău pe care tu l-ai iubit, pe care tu, poate să fie împăcare, poate să fie împăcare pentru unii dintre voi. Vă împăcați cu persoana cu care ați avut afinitate, cu care ați avut o relație în care a existat iubire, bineînțeles, însă aici energia ta e alta, aici e ca și cum eu împac cu tine, dar știu, acum mă voi respecta, nu știu, aici e o chestie de demnitate, acum știu cine sunt în relația asta și ce merit, da? E un soi de merituozitate aici. Dacă vorbim despre cei care aveți o relație, dragii mei, se poate vorbi despre o vindecare care, bineînțeles, între voi doi, dacă ați avut ultima perioadă mai agitată în relație, aici vedem că reușiți să clarificați, să eliberați, să vindecați anumite contexte din relația voastră, pentru că aici într-adevăr există iubire și când iubire e, ai de toate, da? Cam asta e ideea. Soarele ca eliberare, pentru că ne poate vorbi și despre eliberare, poate fi pentru alții dintre voi, de ce nu? Părăsiți o relație de lungă durată pentru că ați întâlnit pe altcineva. Poate să fie, vezi, Doamne, mi-am găsit sufletul pereche și îmi las relația, da, cu toate că aici vorbim despre o situație de fericire, dar aici e vorba despre individual. Pentru unii dintre voi nu vă mai regăsiți în relația de lungă durată pe care o aveți și alegeți persoana de care v-ați îndrăgostit. Pot fi valabile toate variantele. Sunteți pe val într-un fel sau altul aici cu împărăteasa. Și de ce spun asta? Pentru că aici am văzut și justiția mai devreme.
când am ridicat împărăteasa. Deci aici e o chestiune pentru unii dintre voi, pentru puțini, sper. Există varianta să vă despărțiți, eliberare cu soarele aici. Yes, mă eliberez de o relație de lungă durată în care nu mai avem afinitate și aleg persoana de care m-am îndrăgostit, pe care am cunoscut-o și e ca și cum e sufletul meu pereche pentru mine, da? Și aici vedem cum în trecut s-a încercat, s-au dat șanse, s-a încercat o despărțire, dar nu s-a concretat, dar acum pare că pentru unii dintre voi, da. În mintea ta, 9 de spade, avem aici un sentiment de pentru varianta asta ultimă pe care am spus-o, probabil că există niște remușcări, există niște, nu știu, hai să le numim frământări mentale, da? Păreri de rău, nu știu, ca și cum, dom'le, asta este, am cunoscut pe altcineva cu care mă simt bine, îl iubesc, nu știu ce să zic. Există remușcări, bineînțeles, însă la nivel general, să spunem așa, situația arată foarte pozitivă, însă aici este vorba despre, ok, indiferent despre ce vorbim, că e despre un job, că e despre iubire, pe toate categoriile despre care am vorbit, aici vorbim despre un cert stres mental, o preocupare, o îngrijorare, da? Hai să vedem la ce se referă. Rege de cupe, ok, mai avem 2 cărți, 9 de bâte și 4 de bâte. Acum eu aș spune că, na, dacă e remușcare, poate că da, pentru cei care vă veți elibera din relația de lungă durată și alegeți o altă persoană, remușcările e posibil să existe din cauza, nu știu, e un soi de, mie vine să spun, nu știu dacă e milă, da? E ca și cum compasiune, ca să nu o numim milă, compasiune față de, în memoria sau în, nu știu dacă în memoria relației pe care ați avut-o sau nu știu cum să mă exprim, am păreri de rău că las relația asta de lungă durată, dar nici nu vreau să nu îmi refac viața, mai ales aici, pentru că senzația este că ți-ai găsit sufletul pereche. Da. E ciudățel așa pentru categoria asta de tauri. Însă, pentru ceilalți, restul de tauri despre care am vorbit aici, poate fi această rumegare mentală, îngrijorare, preocupare, care, am pus cărțile aici, nu erau bine așa, în care pare că totuși ai niște temeri, dacă sunt griji, preocupări, niște frici aici. Ești foarte atent, vigilent, sufli și în iaurt cu noul ăsta de bâte, pentru că e ca și cum eu până nu văd, nu cred. Dacă e vorba despre o împăcare cu cineva din trecut cu care ai avut o relație și ați fost fericiți și așa mai departe, chiar dacă acum îți cunoști valoarea, totuși ești în gardă. Nu este nimic rău în asta, bineînțeles, însă ai grijă cu... știi cum e? Când exagerăm sau când mintea noastră este pe un singur... hai să-l numim... pe o singură linie de a măcina în cap lucruri, de foarte multe ori grijile sau îngrijorările sau preocupările noastre se fac realitate. Și e posibil să-ți faci mai mult rău decât bine. E un soi de autosabotaj. Aici, ca și cum se spune, dă-ți voie, indiferent că ți-e frică sau indiferent că ești în gardă, asta e, domne, aici e despre fericire, pare că este. Și mai ales dacă tu spui că îți cunoști valoarea și ești sigur pe tine, de ce să existe lucrurile astea? Nu, aici e cu skepsis, mare grijă, da? Dacă e vorba despre semnatul contract, probabil că, bineînțeles, te satisface acest lucru, dar în același timp
Aș spune că nu e un lucru rău ce văd aici în legătură cu acest nou contract sau job. Pentru că te ajută să fii, faptul că ești foarte, te macină ceva din punct de vedere mental, te ajută să nu te, îmi vine să spun, să nu te iluzionezi, atenție, pentru că aici avem cumva regele ăsta de cupe arată partea noastră mentală când își face vise, iluzii și așa mai departe. Însă cum mintea este cumva, hai să o numim agitată, te menține în gardă, nu te lasă să pleci pe cărări în iluzii, să zici, wow, să vezi ce mișto o să fie de acum înainte la jobul ăsta sau... Nu, te menține în alertă, ăsta era cuvântul. Pentru că, bineînțeles că toți vrem să existe stabilitate, termen lung, voie bună, armonie și așa mai departe. Dar mie vine să spun că e pe pozitiv aici, pentru că te menține într-o stare realistă, da? Nu te duci pe cărări. În subconștient avem 10 de monede, da? Deci aici tu ești setat în această lună martie, ești setat pe fericire, pe stabilitate. Wow, diavolul! Auci! Pe stabilitate și pe, nu știu, pe bunăstare. Și 3 de cupe. Când apare diavolul cu 3 de cupe lângă el, dragii mei, aici poate să fie vorba despre o mare iluzie și o mare păcăleală și poate să fie un optimism din ăsta toxic sau o minciună, pur și simplu. Mă mint singur, atenție mare, atenție mare, atenție mare. Garda nu o lăsați jos. Aș spune că cel mai important pentru voi este să rămâneți împământați, să rămâneți așa cum sunteți în general. Fiți foarte coerenți, fiți foarte realiști, pentru că acum garda asta pe care o văd este foarte ok pentru că te ține, după cum am zis, coerent. Nu zic că nu este ok să îți dai voie aici să te împaci, să te desparți, să te, nu știu, fiecare, dragii mei, eu nu mă bag în viața nimănui, eu zic ce văd aici în aceste cărți. Să semnezi contractul sau, da, nu zic că nu. Da, aici e un mare da cu soarele. Acum, poate să fie vorba despre faptul că tu, într-un mod inconștient, ești obsedat de niște rezultate extrem de pozitive și e posibil să te minți singur. Încearcă să fii optimist, dar nu până să ajungi să te minți într-atât încât să crezi ceea ce minți, să crezi acea iluzie. Fii foarte în gardă, poate că de-aia au ieșit aici 9 ăsta de spade și 9 de bute care să ne spună că e cel mai ok să stai în gardă, cel puțin o perioadă, ca să poți să vezi dacă într-adevăr duce acolo unde îți dorești, dacă într-adevăr se vor pune niște baze solide, dacă într-adevăr va exista ceva sănătos și pe termen lung. Pentru unii dintre voi poate să ajungă această combinație, poate să ne spună că este doar o iluzie de atac cu care tu te-ai obsedat. Această persoană poate să fie o iluzie, indiferent că e persoana din trecutul tău, poate doar tu crezi că sunteți suflete pereche și că dacă relația n-a mers în trecut, va merge acum. Poate să fie o alimentare inconștientă sau în subconștientul tău și să îți fi făcut tu niște filme în cap cum că de data asta o să fie bine. Însă aici avem conotație de înșelat. Nu știu dacă pentru unii dintre voi cei care v-ați sau aveți de gând să vă împăcați cu o fostă persoană cu care ați avut o relație, despărțirea voastră a avut legătură cu înșelatul, pentru că aici tentația
tentația și, nu știu, hi-hi-ha-ha-ul, cum îi zic eu, luatul valului, da? Te ia valul și e posibil aici să te-a luat valul, mă refer, sau a luat-o valul pe cealaltă persoană. Aici e vorba despre, există posibilitatea să vă păcăliți singuri, că persoana asta este, sau i-au intrat mințile în cap și să se repete din nou. Adică să vă trădeze din nou. Sau să fii tu trădat. Acum, atenție, să fii tu trădat, la ce mă refer? Pentru cei din categoria tu relația de lungă durată, da? Pentru că ți-ai cunoscut sufletul pereche. Până când să se concreteze acea relație încât să zici, da, în sfârșit acum, cu adevărat, ne-am mutat împreună, ca aici cartea Logodnei, da? Ne mutăm împreună, vedem ce și cum, ca și cum iluzia este, o să fie bine, o să fim fericiți, o să nu știu ce. Însă atenție, pentru că aici vorbim ca și cum îți dă karma una peste ochi. Justiția înseamnă karmă, da? Plata karmică. Pentru că dacă tu îți lași relația de lungă durată pentru că te-ai îndrăgostit de altcineva, în scurt timp e posibil să vezi că se năruie acea stabilitate la care tu visai lângă această persoană și să vezi că tot ceea ce tu visai și îți doreai cu această persoană sau lângă această persoană se năruie din cauza faptului că vei fi tu cel care vei fi trădat. Adică ai ales această persoană sau te-ai lăsat tentat să intri în relație cu această persoană, tu având o relație, la rândul ei viața, karma vine și zice, ia de aici, această persoană te va înșela, această persoană, ca să înveți ceva, ca să înveți o lecție. Cam asta e ideea. Da, știu că, cui îi place să audă chestia asta, dar cam asta pare. Cer scuze, dragii mei, am fost răcită din nou, eu nu mai ies de răceli, abia aștept să vină vara. Primăvara, mai bine zis. Mai departe, în trecut, ce avem? Doi de monede. Doiul de monede este cartea dezechilibrului, este cartea cântăririi, este cartea evaluării. Hai să vedem ce ai evaluat în ultimile luni. Magicianul sau ce ai ales, de ce nu? Și rege de bâteni. Acum, pare că unii dintre voi v-ați lăsat pur și simplu inspirați. Nu e că ați ales. V-ați lăsat aleși. V-ați lăsat așa ca magia să se întâmple, ca misterul să se clarifice singur. Nu cred că ați luat o decizie. Pur și simplu voi ați stat. Ați stat și ați fost observator, îmi vine să zic, nu știu de ce îmi vine să zic așa. Nu ați intervenit, ați lăsat ca magia să se producă, ca situația să avanseze, ca să se schimbe ceva fără ca voi să interveniți. Nu vine să zic altceva. Uite, așa sunt inspirată să spun acum. În viitor, următoarele 3 luni, avem un 5 de cupe aici. 5 de cupe e suferință emoțională, este doliu, este plâns, este jale, este victimă, este dezamăgire emoțională. Da, hai să vedem. Toată această jale și dezamăgire și, da, și suferință e posibil să fie din cauza că nu ai
N-ai ales bine, adică nu ai fost atent la detalii. Nu ai fost atent la detalii. Dacă aici am pornit această telare cu fericire, cu da, o să se concreteze, o să fie, o să... La ce mă refer nu ai fost atent la detalii? Pentru că aici e ca și cum răspunsul, rezultatul în următoarele 3 luni de zile rezultatele sunt dezamăgitoare. De ce? Pentru că atenția pe detalii a lipsit. De ce au lipsit? De ce a lipsit atenția pe detalii sau de ce nu ai ales bine fiind foarte atent? Pentru că aici unii dintre voi e posibil să nu folosiți acest scut, această gardă în care mintea voastră vă atenționează și vă spune fii atent la orice mișcare, acum nu într-un mod obsedat, da, obsesiv, să zici că bă, stau acolo cu ochiul pe persoana asta să văd ce și cum, să ajung la nebunie, dar unii dintre voi probabil că nu sunteți atât de exaltanți și atât de fericiți și atât de, nu știu cum să spun, optimiști și pozitivi, încât e posibil să nu băgați în seamă, să nu vă băgați în seamă mintea care încearcă să vă inducă un soi de gardă, de protecție, de preocupare, de îngrijorare, că până când tu nu vezi negru pe alb cu certitudine ceva, acele atenții pe detalii, nu vei ajunge să ai satisfacția asta atât de mare, da? Pentru că aici vorbim despre un cert succes. Aș spune, încercați să fiți în gardă, nu vă lăsați induși în eroare. Am zis că e o combinație pozitivă aici mai devreme, da? E pozitivă pentru cei care veți fi atenți. Acum, indiferent că ai ales, hai să spunem, și te-ai dezamăgit în următoarele luni sau vei alege ce alegi și vei fi totuși desumflat și dezamăgit. Aici vorbim despre poate dezamăgirea vine din cauza faptului că nu se continuă să se facă eforturi, nu se continuă să se muncească. Da? E ca și cum, da, ok, ne împăcăm, de exemplu, sau încep o relație cu persoana asta că este o persoană afină, cu care am multă afinitate, da? Însă nu funcționează doar, știți cum e, iubirea, dacă nu o muncești, sau relația, dacă nu o muncești, în curând vei vedea că te vei desumfla, nu va mai fi atât de frumos. Și e posibil să fie doar asta, faptul că nu se alege munca, se alege plânsul de milă, da? Ne uităm unul la altul și zicem, aoleu, ce dezamăgit mă simt lângă tine, și celălalt poate același lucru. Poate să existe și varianta asta. Provocarea. Cavaler de spade. Ești provocat să lupți. Cavalerul de spade este cavalerul care nu stă, domne, pe loc. El când vede că nu e ceva corect sau când vede că e ceva ce trebuie să rezolve, nu stă să doarmă sau să sufere. El se ia și-a luat sabia, calul și a plecat. Se duce la atac. Nu neapărat că trebuie să te duci să ataci sau să... Dar este acea energie de... am nevoie să mă apăr, să-mi apăr, nu știu, teritoriul, da? Să-mi apăr integritatea, wow! Să mă respect, pentru că de-aia lupt pentru mine. Ești provocat să lupți, să-ți păstrezi poziția, să-ți păstrezi integritatea, mine să zic, și respectul. E ca și cum nu te mai lăsa dezamăgit. Luptă să rămâi tu primul, dar nu într-un mod, atenție, că nu vreau să fiu interpretată greșit, da? Eu nu zic aici, taurule, du-te și dă-te aici cel mai tare din parcare. Nu, aici este
Tu știi care este valoarea ta și prețul tău și tu știi foarte bine ce meriți. Luna, nu te minți. Pentru că aici este vorba despre, ok, dacă în trecut te-ai lăsat iluzionat, mințit, păcălit, vrăjit, habar n-am, dus de inconștientul tău tras către frici și nu ai pus preț pe tine, e bine, aici ești provocat să continui să pui preț pe tine, să nu mai cazi din nou în, hai să zicem, păcatele din trecut. Nu mai face ce ai făcut în trecut. Tu rămâi pe poziție cu, între ghilimele, cu arma în mână, apără-te, protejează-ți integritatea, protejează-ți demnitatea. Da? Nu mai lăsa frica să te invadeze. Poate fi aici din cauza fricilor, unii dintre voi din cauza fricilor să acceptați fie această împăcare, frica de ce? Frica de, ce știu eu, frica de singurătate, frica de ce-o fi. Nu faceți, dragii mei, încercați antenele astea să le aveți bine, nu știu, să funcționeze bine antenele. Stați în gardă, e o perioadă în care, începând cu luna martie, e ca și cum, indiferent câtă exaltare, fericire, succes ți se arată în luna martie, stai în gardă, suflă și în iaurt, că nu pare să fie chiar atât de wow cât simți tu sau cât crezi tu. Vei avea parte de desumflare, de dezamăgire, așa că pregătește-te să rămâi pe catarg luptând pentru tine, pentru drepturile tale, dacă e vorba despre un job, pentru dreptul de a fi respectat, da? Surpriza, regina de cupe, ok, regina de cupe este dacă este o persoană blândă, iubitoare, garda din nou aici. Poate fi vorba despre partea ta emoțională, de ce nu, și 10 de cupe. Acum, dragii mei, din tot ce am văzut până acum, surpriza poate fi, hai să o numim așa, din punct de vedere al energiei tale, emoționale, este această regină de cupe, este singura regină care ne arată un soi de dependență emoțională sau, mă rog, atașament, da? Atașament. Poate fi vorba despre aceste dezamăgiri, această provocare care ți se spune luptă pentru tine, luptă pentru drepturile tale, luptă pentru, da, nu te mai lăsa târât și mințit și păcălit ca în trecut. Poți să fii o persoană sensibilă, compasivă, iertătoare pentru bunăstarea familiei, pentru abundență, pentru, da, în privința unui job. Accepți un contract care, dacă nu ești în gardă, e posibil să te extenueze, poate, de ce nu? Sau să nu fie totuși ceea ce pare, să nu fie tot ceea ce ți s-a, ca și cum ți s-a spus, mamă, o să fie totul 15.000 de euro pe lună și, da, fâs. Aici e vorba despre, ok, tu poți să fii pentru bunăstare, pentru familie, pentru așa să fie de bine, să fie bine și să ajungi să fii compasiv, iertător și așa mai departe. Însă aici cumva ți se spune stai și suflă în iaurtul ăla odată. Nu mai fi atât de pentru binele relației, pentru binele familiei, pentru binele jobului care l-am găsit, pentru binele, nu știu, bunăstarea pe care mi-o aduce, să nu fiu prezent și atent. Este o stare de vigilență. Ți se cere vigilență emoțională, ți se cere vigilență în familie, la job sau în legătură cu șeful. Nu lăsa atașamentul să te lege emoțional atât de tare, pentru că atunci nu vei fi atent și nu vei putea să fii, hai să spunem că nu vei putea învăța nimic
La ce mă refer învățat? Nu învăț din greșelile mele. Tot timpul fac același lucru din cauza atașamentului sau din cauza că hai să fie bine sau hai că cad mereu și nu învăț nimic în viața asta. Devin tot timpul aceeași persoană care se atașează și visează, da? Pentru că vorbim despre iluzii când vorbim despre regina de cupe și rege de cupe. Din nou vorbim aici despre această combinație de cupe. Nu uita cine ești, nu uita cât te meriți. Cunoașteți cu adevărat valoarea dacă tot am ajuns până aici în această etalare. Pentru că pare că ești în stare să faci orice pentru ceea ce iubești sau în legătură cu ceea ce iubești. Avem Marele Preot, concluzia acestei povești. Marele Preot înseamnă, în primul și în primul rând, tradiție. Au sărit cărțile și nu le-am văzut. 5 de monede și 2 de bâte. În primul și în primul rând, după cum am spus, Marele Preot reprezintă tradiție. Concluzia este că faptul că ești o persoană tradițională sau pe veche, așa cumva, nu știu dacă ți aduce avantaje, pentru că nu te face să-ți dorești mai mult, nu te face să fii ambițios, nu te face să... Atenție, imaginea asta e foarte explicită. Aici avem o persoană care e îmbrăcată în haine de nobil, așa, da? Are aceste straie de nobil pe el, ceea ce arată o persoană cu o certă, de ce nu, o certă poziție socială sau, mă rog, o persoană care nu e săracă, mă refer, nu ești un pârlit, da? Ca să ne înțelegem. Însă, în același timp, are globul pământesc în mână. Această persoană reprezintă imaginea ambiției. Am tot ce îmi doresc, dar vreau mai mult. Vreau altceva. Ceva mult mai wow, da? Însă, dacă vorbim despre tradiție, vorbim despre lucruri, hai să le numim în tradiție ce era, sau tradițional ce era. Doi, dacă ai un job super, că asta ni se spunea, să te măriți, să muncești, să crești copii, să puii mei. Dacă ți-ai îndeplinit acele dorințe, e ca și cum nu mai vrei altceva. Dar aici, uite ce am, 5 de monede, e ca și cum, ce satisfacție ai să nu îți dorești mai mult? Nu se vede nicio satisfacție. Poate că de o părere ești satisfăcut cu ceea ce ai din punct de vedere tradițional. Însă nu te duce la satisfacție acest tradiționalism. Concluzia este că și dacă ai ajuns sau vei ajunge cu pirostrii pe cap aici, pentru cei care se regăsesc în una dintre categorii, sau cu semnarea acelui contract, dacă tu nu ești în gardă și dacă tu nu lupți pentru tine, pentru drepturile tale, pentru respectul de sine și așa mai departe, aici vedem dezamăgire. Ai nevoie de ambiție ca să nu mai treci, Domne, prin pierderi, să nu mai treci prin, nu știu, frici, pentru că pot fi activate aici foarte multe frici. Tradiția sau tradiționalul ne face să rămânem acolo unde chiar dacă nu ne e bine rămânem. Pentru că ce o să zică lumea, pentru că zona de confort este cartea ta, este cartea... Nu am ce să zic mai mult de atât, îmi pare rău, dragi tauri. Eu văd aici împărăteasa care a vrut să-și facă apariția de 2 ori și asta vrea să ne spună ceva.
Asta vrea să ne spună ceva. Cine ești cu adevărat și ce preț ai, ce valoare ai cu adevărat. Și luptă pentru valoarea ta. Da, aici indiferent, insist, și dacă ar fi să vedem că aici vorbim despre acea categorie în care cei care vă lăsați relația de lungă durată pentru că ați cunoscut pe altcineva, aici se accentuează cu faptul că povestea asta îți va arăta că ai de învățat din punct de vedere emoțional, să-ți protejezi relația și familia, nu să îți cauți pe altcineva în exterior. Și vei fi tu cel trădat și înșelat, chiar dacă vei ajunge să spui pirostrile pe cap cu acea persoană. Aici vedem până la urmă tot singurătate sau separare. Da, cam asta e ideea. Uf, foarte tare. Primele 3 cărți au fost extrem de pozitive, dar după aia povestea a vrut să ne ducă unde ne-a dus. Nu mai am altceva, dragii mei. Da, vă pupăcesc, ne vedem și vă aștept la comentarii. Ciao!